Salut! Mă bucur că asculți podcastul Ciripituri de la Sturs. Eu sunt Diana Cerna, iar alături de mine este întreaga echipă. Ce punem sub brad, Adina? Pun sub brad pentru cei dragi ceea ce îmi inspiră fiecare, ori că i-am auzit ce-și doresc, dacă am avut urechi să aud sau dacă am avut ochi să văd. Dacă nu, văd în ultimul moment ce-i trebuie și mă gândesc să-i fac o bucurie sau mă gândesc dacă îmi inspiră ceva. Și uneori pot să și aleg că nu pun nimic. Și asta este absolut ok. Și pot să-mi pun o intenție pe anul viitor în relație cu omul respectiv ce fac. Dar când vine vorba de copii, ce pun sub brad, caut să pun după măsura vârstei lui și a experienței lui de viață. Cât poate și el să ducă, dar și să-l fac conștient că va primi un pic mai mult decât va dărui. Adică îl pregătesc deja dinainte ce așteptări poate avea de la cadou deasupra. Cam cum? Concret, cam cum? Ce zici? Nu poate fi vorba în funcție de cât e de mic. Câte cadouri îți dorești să primești? Ai oferit atâtea? Sau care să fie valoarea cadourilor? Ai oferit și tu atâta? Plănuiești să oferi atâta? Cum vei face rost de bani? Cum vei munci pentru bănuți? Cum vei crea cadourile? Îl implic muncind întreaga lună sau uneori chiar mai mult ca să simtă magia de a te pregăti, de a da mai departe, de a primi, să simtă efortul din spate, intenția, relația pe care o are cu celălalt. Oricât de tentant ar fi să cumpăr mult, că și când cumperi mult, cumperi din propria ta nevoie, că nu l-ai primit tu și că ai fi vrut mai multe și uite acum poți și de ce nu, îmi dau peste mâini să nu cumpăr atât de mult, mă consult cu partenerul care uneori o ia la sănătoasă și comandă cu 2 luni înainte, fără să se consulte cu soția, un joc, de exemplu. Și până de Crăciun stabilim ce se poate pune sub brad și ce nu. Și dacă cumva am cumpărat prea multe, le mai amânăm, că putem da cadouri și în ianuarie, și în februarie, și în martie. Nu trebuie toate în seara de Crăciun. Cum te oprești tu ca adult când tu vrei să oferi tot ce este mai bun pentru copilul tău? Și exact cum spui, cu traumele din spate și tot ce a fost. Vreau să dau cât mai mult. Unde e limita? Cum știu să pun limita? În primul rând, luăm în calcul că ceea ce dăm este relația pe care o creăm cu copilul și educația. Iar cadoul este doar un simbol al ceva din anul respectiv. Atâta tot, că mi-am amintit că anul acesta a fost despre șah. Ok, anul acesta ai descoperit că ești interesat de șah. Atunci, acesta să fie cadoul tău de sub brad. Okay? Și atât. Reprezintă o parte din experiența de peste an. Și nimic mai mult. Sau poate să fie că e ca o încurajare pentru copil să continue un sport, un hobby. Copiii nu au nevoie de cadouri foarte scumpe, costisitoare. Copiii au nevoie de prezența noastră când pregătim cadoul, de a-i vedea, de a fi cu ei, de a întreține magia, misterul, povestea, întreține ideea de a-și dori. E ok să-ți dorești. Să nu ai doar nevoi, să ai și dorințe și din când în când să și satisfacem aceste dorințe. Da, uneori dorințele nu pot fi satisfăcute din diverse motive. Și copilul înțelege, dar îi spui. Dacă nu știi ce înțelegi. Anul trecut a fost un an greu, a venit după pandemie și cumva de Crăciun a fost așa o descătușare, haide că merităm și noi, merită și copilul. Și a primit foarte multe și de la rude și de la prieteni, dar anul ăsta am mers pe ceva simplu și noi ne-am așezat altfel. Ideea de bază e că poate să fie și o inconsistență, adică într-un an așa, într-un an așa, numai că asta e, trebuie să vorbești cu el și sigur înțelege ceea ce vrei tu să-i transmiți. Și într-un fel și reglarul ăsta de cum să primească cadoul, cum să aștepte cadoul, poți să-l faci pregătind o scrisoare pentru moșul. Și atunci automat vezi așteptarea copilului, poți să te așezi cu el, dacă este prea mult să reglezi în mai puțin, iar dacă este altceva decât ce îți propui tu să-i faci cadou, să-l faci conștient că uneori așteptările nu își au finalizare și poate în cadou de la moșul să fie altceva decât aștepți tu. Deci astea toate se pot cumva regla până în ajunul Crăciunului ca să fie copilul dezamăgit în starea pe care o are. Și să poată să se conecteze în magia ajunului.
Cunosc situații în care copiii au aflat adevărul despre Moș Crăciun și atunci familia a încetat să mai sărbătorească cum o făcea pe vremuri. Ce se întâmplă atunci cu copilul? Iese din faza sau din etapa imaginației, a fanteziei, nu mai este copil, intră în etapa de maturizare. Ok, acum se întâmplă altceva. În jurul meu s-a oprit ceva de care am avut nevoie și dintr-o dată nu se mai continuă. Este alegerea adolescentului sau viitorului adult cum continuă sau ce transmite mai departe familiei lui. Pentru că și el la un moment dat va ajunge să aibă copilul lui, soția lui și așa mai departe. Cred că aici ar merita discutat despre cu părintele, cum îl percepe copilul, dacă el este pregătit, chiar dacă afla că nu mai există Moș Crăciun, să-mi dau seama dacă mi-a dat semnal că într-adevăr este pregătit să accepte că da, nu mai există Moș Crăciun, adică că este pregătit să treacă în etapa următoare, în care renunță la copilărie, practic, și merge spre adult. Și poate că ar trebui să mă întreb, oare el m-a întrebat, m-am gândit și eu la Tudor acum, dar el a pus întrebări referitoare de ce există atâția Moș Crăciun. Deci a pus întrebări, dar nu înseamnă că l-am scos din copilărie, ci tradiția am continuat-o. Poate că acolo e periculos asta, nu se spun, ca părinte să nu devin conștient, măi, este pregătit sau îi opresc eu efectiv copilăria și îl duc în adult. Și de multe ori facem asta. Și atunci să mă întreb, mai. Că al meu e mare, crescut numai da, pe balivernele astea, mi-a zis ce să-i cumpăr, i-am cumpărat și i-am dat de dinainte. Și doar că i-am scos din tradiție, care tradiție este de fapt acel moment care conectează familia și transmite copilului sentimentul de siguranță. Se repetă an de an. Orice ne s-a întâmplat în anul respectiv, ne întâlnim la brad și ne dăm cadouri, că e o îmbrățișare, că e un ceai, că e o turtă dulce, că e o eșarfă. Dar avem tradiția de a fi împreună, de a marca un moment. Și îl ajuți efectiv să treacă în etapa următoare, adică ești acolo lângă. Având consistența. Da, și când devii bunic. Și ducând consistența chiar și mai departe în relația de cuplu, că și noi adulții știm, da? Și cu toate astea avem comportamente diferite, adică te întreb, ce vrei de Crăciun? Și n-aveți că ți-am cumpărat, nu-ți mai comanda și tu. Ok? Păi s-a dus tot farmecul. Și oricât de mare am fi, suntem și noi în continuare, avem și partea aceea de copil în noi care mai vrea din când în când să creadă că da, cineva mi-a aude dorința și chiar mi-o și îndeplinește. Că e soțul, că e Moș Crăciun, că e vecinul, e cineva. Și uneori e dureros, dacă n-ai avut parte de asta, e dureros să fii tu Crăciun pentru altcineva. Și poți să-l și împungi pe celălalt. Că prea mult vrea el să fie Crăciun și prea mult ține la surprizele astea. An de an, dacă suntem cu atenția la noi, conștienți de tipare de comportamente, descoperim tot mai multe despre noi și suntem flexibili să adaptăm. Într-o relație creștem noi, părinții, cresc și copiii, tradiția se transformă de la an la an. Cred că e foarte important să mă gândesc că de Crăciun, la fel cum e și Paștele, poate că aceste două mari sărbători se punctează efectiv prin ideea de cadou. Mă uit așa la copii, când merg la sărbători, la zile de naștere, dacă te uiți la cadourile lor, nu sunt împachetate într-un anumit fel. Sunt puse în plase și, da, poftim cadou, ți-am adus cadou. Dar cred că, efectiv, cadoua, face cadou, adică împachetatul acelui obiect sau ce este, cred că e foarte valoros acum de Crăciun. Fix prin asta și este Crăciunul. Că e mister, că da, nu știi ce că e se surpriză, că e pus acolo ceva ce nu știu. Și adică vine într-un anumit da. moment. Da? Nu vine înainte, după. Vine seara atunci, de da. Și așa un suspans, wow! E surpriză! Asta e exact surpriză. ce am observat la mine. Eu încă nu sunt părinte, dar îmi aștept acest moment foarte mult. Dar ce am observat că este important pentru mine atunci când primesc un cadou este de fapt energia care se creează în momentul în care primesc, în care îmi este așezată cutia, punga și așa mai departe. Impactul acela vizual creează ca un fel de, mă simt validată, mă simt important, da, cineva s-a gândit la mine, uite, am primit de fapt ce-mi doream, s-a ținut cont de mine. Asta de fapt contează și e momentul acela magic în care primești. Nu neapărat conținutul, că de exemplu observ în jurul meu ceva ce mi-aș dori foarte mult, dar l-a primit celălalt, nu l-am primit eu, dar am încercat să îmi cumpăr eu acel coș imens cu tot felul de produse,
care mai de care, ambalate, extraordinar, miraculoase, extraordinare, dar când l-am avut în fața mea, în mâna mea și l-am despachetat, parcă totul s-a consumat așa, a dispărut, a fost în neant, nu știu, poate înțelegeți ce vreau să zic, că de fapt e Ceea ce însemn eu pentru ceea celălalt. ce însemn eu, da. Și poți să împachetezi cu o eșarfă și nu mai consumăm atâta hârtie, E care nu se corect. reciclează. by Sau the cu way. material. Cu o eșarfă pe care o poartă tot timpul anului. Ați observat cumva diferența apropo de energia omului în cadoul respectiv? Pentru mine, de exemplu, e foarte valoros cadoul acela care e făcut de omul ăla, chiar și dacă este un șervețel mototolit. Dar e făcut de mâna lui și este de la el și și-a pus timpul, energia și ideea, gândul în el. Exact cum spune Oana, m-am simțit că sunt importantă cel puțin pentru jumătate de minut în mintea omului ăluia. Ați observat la copii dacă percep astfel de diferențe între cadouri făcute de părinți sau de alți copii sau făcute de ei versus cadourile cumpărate? Depinde cum a fost obișnuit, care sunt valorile familiei, pentru că intervine sentimentul acesta de loialitate. Dacă la noi în familie se prețuiește să fie shiny, mare, mult, din multe părți, atunci da, nu dau 2 bani că mi-ai făcut tu un fulg de neam. Oricât de mult te-ai străduit și te-ai gândit la mine și ți-ai pus toată energia. E o prostie. Eu nu pot să fiu neloial familiei mele, unde am învățat să prețuiesc altceva. De ce? Dar cadoul este pentru cel care dăruiește, mai mult decât pentru cel care primește. Dacă luna decembrie a fost luna cadourilor, cel mai probabil în ianuarie este nevoie să gestionăm cu mai mare atenție finanțele. Voi cum gestionați? Pentru ce puneți la ciorap? La ce nu se poate renunța în anul care vine? Da, simt că mai striga pe nume aici. Important e să nu te ia valul în decembrie. Simți cum te ia? Adică e clar că urmează și 5-10 în care plătești chiria sau dai salariile sau plătești gazul. Adică știi la ce să te aștepți și important e să-ți faci bugetul. Și dacă ești organizat, nu te ia prin surprinde ianuarie. Dar aici este și chestiunea aceasta, că tot anul nu suntem atenți unul la altul, nu ne întâlnim, nu ne povestim, nu ne observăm, nu avem grijă unul de altul și de Crăciun dăm pe afară. Pentru că atunci e momentul de Crăciun. Am spus că nu dăm exemple personale. Ideea este să reținem că de Crăciun este un simbol tot ce a fost în timpul anului. Este o continuare sau o încheiere a tot ce am făcut în restul celor 11 luni. Tentația asta de a da mai mult o putem sparge în bucățele pentru următoarele 6 luni din an. Dacă ai fost cu paharul gol tot timpul anului și vrei să-l umpli în decembrie, fă-l pe decembrie, transformă dintr-o lună în 7. De Revelion, dacă tot vorbim de trecerea dintre decembrie și ianuarie, cum faceți voi ca familie? În funcție de vârsta copilului, e drept că de când a venit copilul în familie, a trebuit să ne adaptăm în funcție de nevoi și uneori am reușit. Cred că în primul an am dormit, la 10 eram în pat, era și ea bebeluș și a fost foarte bine, aș mai face asta. Dar după aceea, pe măsură ce a crescut, cred că am ținut-o și trează să vadă artificiile. Dar e un moment care pentru mine e cumva că închei un ciclu și încep o nouă etapă și las ceva în anul vechi și iau cu mine ceva în anul nou. Îmi dau timpul meu de a fi cu mine, dar sigur, în această perioadă e nevoie să fiu în primul rând disponibilă pentru copil, care încă este mic, care are aproape 5 ani. E prioritar să ne organizăm în funcție de ea. Asta nu înseamnă că n-a dormit cu noi la petrecere. A dormit pe unde a apucat, uneori, și ne-am simțit bine. Alteori a dormit chiar până înainte să plecăm la petrecere și a fost action. Dar să nu vă imaginați, petrecerile noastre înseamnă câțiva prieteni la șemineu. Cam asta e tot. Pentru mulți dintre noi poate fi o perioadă mai sensibilă trecerea asta între ani. Pentru alții este doar o noapte normală, familiară, în care dai tot ce poți, mănânci tot ce poți, bei cât poți, te distrezi și te gândești că este în regulă să fac asta pentru că mâine începe o nouă săptămână și am o prietenă
Are prietena mea o vorbă foarte haioasă și anume spune: ultima prăjitură că de mâine mă duc la sală. Și asta spune în fiecare an, în fiecare duminică. Este în regulă, de luni mă duc la sală sau de luni mă las de fumat, de la întâi mă apuc de gătit, eu știu ce, mâncare vegană sau bio și așa mai departe. Deci la fel și această noapte este percepută diferit de fiecare persoană în parte. Și cum este important să ne pregătim totuși pentru anul nou? Ce ziceți de o listă cu obiectivele principale ale anului? Ajută la ceva? Are vreun efect? Ce am observat este că avem foarte mari așteptări de la un an de zile și mult prea puține așteptări de la 10 ani de zile. Așa multe ne punem pe listă câte vrem să facem la anul, ce n-am făcut în anul care a trecut. Dar numai dacă ne face serviciu să ne planificăm pe următorii 5 ani sau 10 ani, ar fi mult mai bine pentru noi toți. Cât despre copii, da, ce am observat că funcționează, de exemplu, la centru este că îi ajut să-și formuleze, copiii cel mai mari, școlarii cel puțin, să-și formuleze o intenție pentru noul an, care are legătură cu felul în care se simt ei, în general, în preajma altor copii. Și de asta să lucreze, să fie cu atenție în anul care vine. Eu acasă, de Revelion cu copiii, de anul trecut am fost în stare să fac asta. Le-am spus că avem o cutie în care păstrăm momente importante și Emma desenează, iar Totol le scrie. Și în cutia respectivă le tot adunăm ce le s-a părut lor cel mai important. Și acum așteptăm noaptea de Revelion să deschidem acea cutie și să ne amintim ce am făcut anul acesta. Ai ascultat un episod din podcastul Ciripituri de la Stools. Dacă îți place ce ai auzit, te invit să descoperi și celelalte episoade. Iar dacă este util, dă-ne un share. Pentru mai multe resurse, ne găsești și pe stools.ro și pe pagina de Facebook Stools, Centrul de Cercetare și Dezvoltare a Educației pentru Familie.